Imaginează-ți că tot ceea ce vezi nu este real în sensul în care crezi. Nu este haos, nu este întâmplare. Este un sistem. Un sistem perfect care rulează după un set de reguli invizibile. Fiecare stea care explodează, fiecare atom care vibrează, fiecare secundă care trece, toate sunt rezultatul unui cod. Un cod pe care nimeni nu ar trebui să-l înțeleagă complet. Dar dacă cineva a făcut-o deja, dacă Albert Einstein nu a descoperit doar legile fizicii, ci a ajuns la limita unui adevăr mult mai periculos, un adevăr care nu explică universul, ci îl poate rescrie. Și dacă acel cod nu a fost niciodată publicat pentru că era prea periculos, Einstein nu era doar inteligent, era obsedat de întrebări pe care majoritatea oamenilor nici nu și le pun. În timp ce lumea era ocupată să construiască, să muncească, să trăiască, el stătea și se gândea la lucruri invizibile. Ce este timpul? De ce nu îl putem opri? Este real? Sau doar o iluzie? Ce este spațiul? Este gol? Sau este ceva care poate fi modelat? Și mai ales, de ce există reguli atât de precise în univers? De ce gravitația funcționează la fel peste tot? De ce lumina are o viteză fixă? De ce există constante care nu se schimbă niciodată? Pentru Einstein, asta nu era o coincidență. Era un indiciu. Un semn că universul nu este haotic, ci construit, structurat, ca un mecanism, ca un program. Și dacă este un program, atunci există și un limbaj în care a fost scris. Einstein nu căuta doar răspunsuri, căuta acel limbaj. Spre finalul vieții sale, Einstein devenise diferit. Nu mai era interesat de faimă, nu mai era interesat de recunoaștere. Era interesat de un singur lucru: să unească totul, toate forțele din univers, toate legile, toate fenomenele, într-o singură teorie. O teorie care nu doar explică realitatea, ci o reduce la esență. O formulă finală, un cod. Ani întregi a lucrat în tăcere, scria, ștergea, rescria, zeci de variante, zeci de eșecuri. Dar ceva îl ținea acolo. Intuiția, senzația că este aproape, foarte aproape. Și apoi, într-o zi, totul începe să se lege. Nu brusc, ci lent. Ca și cum universul începe să-și dezvăluie structura, modele repetate, simetrii ascunse, conexiuni imposibile. Și pentru prima dată, Einstein nu mai vede doar ecuații, vede un sistem. Imaginează-ți momentul acela. Noapte, liniște totală, o cameră slab luminată, foi pline de calcule peste tot și în mijlocul lor, o singură idee care le conectează pe toate. Un tipar, un model matematic care explică nu doar cum funcționează universul, ci de ce funcționează așa. Și atunci se întâmplă ceva. Einstein înțelege. Nu doar teoretic, ci complet. Ca și cum ar vedea din exterior. Ca și cum ar privi realitatea de dincolo de ea. Și în acel moment își dă seama de ceva mult mai important. Dacă acest cod este real, nu este doar descriptiv, este activ. Este ceea ce creează realitatea. Și dacă înțelegi codul, poți să-l modifici. Nu este o simplă formulă. Nu este o ecuație pe care o poți scrie pe o tablă. Este o structură, un set de instrucțiuni fundamentale, care determină fiecare lucru din existență, fiecare particulă, fiecare forță, fiecare eveniment, ca un limbaj universal, un cod sursă al realității. Gândește-te la un joc video. Tot ce vezi, lumea, regulile, mișcarea, există pentru că există un cod în spate. Acum imaginează-ți că universul funcționează la fel. Și Einstein tocmai a găsit acel cod. Un cod care poate fi înțeles și poate folosit. Dacă ai avea acces la acel cod, ce ai putea face? Ai putea opri timpul. Ai putea crea materie. Ai putea schimba gravitația. Ai putea elimina boala.
ai putea controla energia, ai putea crea realități noi. Limitele dispar, imposibilul devine posibil, dar fiecare schimbare are consecințe, pentru că acel cod nu controlează doar un lucru, controlează totul. Și o mică modificare poate avea efecte uriașe, exact ca într-un sistem complex, unde o linie de cod greșită poate distruge tot programul. În această realitate, codul nu rămâne ascuns. Este folosit, testat, experimentat. La început, rezultatele sunt incredibile. Energie nelimitată, tehnologie imposibilă, control total asupra naturii. Dar apoi apar problemele, zone unde legile fizicii nu mai sunt stabile, timp care curge diferit, spațiu care se distorsionează, realitatea începe să se fractureze, pentru că oamenii nu înțeleg complet sistemul și încearcă să controleze ceva mult prea complex. Universul începe să se comporte diferit, imprevizibil, instabil și nimeni nu mai știe cum să oprească asta. Și aici vine partea cea mai importantă. Dacă Einstein a ajuns la acest punct, ce a făcut? L-a publicat? L-a împărtășit? Sau a ales să-l ascundă? Poate că a văzut viitorul. Poate că a înțeles ce ar face oamenii cu o asemenea putere. Și a realizat că unele lucruri nu trebuie descoperite complet, pentru că nu suntem pregătiți, nu moral, nu mental, nu ca specie. Și poate a ales să oprească totul, să lase doar indicii, să lase doar o parte din adevăr și să ducă restul cu el. Poate că universul are un cod, poate că există reguli pe care încă nu le înțelegem și poate că într-o zi cineva le va descifra complet. Dar întrebarea nu este dacă putem. Întrebarea este, ar trebui? Pentru că în momentul în care înțelegi totul, nu mai există mister. Iar în momentul în care poți controla totul, există riscul să distrugi totul. Așa că gândește-te bine. Dacă ai avea acces la codul universului, l-ai folosi? Sau ai face exact ceea ce poate a făcut Einstein și l-ai lăsa neatins?